Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna august, etalare pe care o vom face la fel cum o făceam înainte, adică vom scoate cărți doar din cărțile de oracol, da? 5 seturi de cărți, din care vom scoate câte 3 cărți. Nu știu dacă sună coerent, nu sună coerent. Scoatem 3 cărți din fiecare set de cărți de oracol pe care le avem aici. În fine, ok, mi-a venit cumva așa gramatica în cap din nou. Hai să vedem. Primele mesaje pentru voi, ca bonus, pentru luna august. Ce mai aveți de auzit de pe acest canal, de la aceste minunate cărți? Primul mesaj, repetiție, nabelea. Ce se repetă în viața voastră? Un mare da avem aici și pentru voi, și la leu am văzut un da, și aici avem a oferi. Introspecție la capătul cărților. Aici ca și cum, măi fecioară, să știi că noi prima oară când ți se spune da, pune mâna și oferă-ți un pic mai mult. De ce nu oferă și în exterior? Avem aici atât copilul interior, să zicem, dar când spunem a oferi, se referă și la a învăța să oferi în exterior. Poate pare, nu știu, hai să spunem așa, paradoxal când vorbim despre o fecioară să-i se spună ți s-a tot spus, pune mâna și deschide pumnul și oferă și așa mai departe, ca și cum fecioara nu ar fi o energie generoasă. Nu vorbim despre generozitate când vorbim despre energia arhetipului fecioară, vorbim despre utilitate. Fecioara oferă lucruri utile sau are acest dar, să zicem, de a oferi doar ceea ce este bun, sănătos și util în viața noastră. Dar când vorbim despre a oferi din punct de vedere emoțional, ce utilitate putem să găsim? Cum putem să fim utili din punct de vedere emoțional unor persoane sau celor din jurul nostru? Când empatizăm cu ei, când încercăm să îi înțelegem, când ne vorbesc despre ceea ce simt, noi îi ascultăm, asta este generozitatea din punct de vedere emoțional, da? Dar aici vorbim despre o situație care probabil, aceste mesaje spun, ceva în viața ta s-a repetat. Ori, de prea multe ori, ai spus da când ar fi trebuit să spui nu. De foarte multe ori ai oferit când n-ar fi trebuit să oferi. Pentru că avem o mare problemă ca societate cu a oferi. Noi nu știm, bine, nu știm, cei care vor să învețe, da? Aici și eu am învățat să închid pumnul și să-l deschid cui merită să îl deschid. Poate că ai zis prea mult da, sau mă rog, n-ai avut frână, să zicem așa, și la un moment dat te-ai oprit și ai zis nu mai îmi trebuie, nu mai dau nimic la nimeni, lasă că îmi văd eu doar de mine, de viața mea și așa mai departe. Aici cumva aceste mesaje vor să spună ok, fă-ți o introspecție interioară ca să fii convins cu adevărat de ceea ce spui. Chiar poți să rămâi singur, tu cu tine, și să te simți cu adevărat satisfăcut și mulțumit? Din tot ceea ce tu ai repetat în exces, tot acest da sau lipsa lui, nu știu, habar n-am, poate pentru unii a fost un exces de ofertă sau un exces de a spune nu-mi trebuie și acum ți se repetă din nou și se spune da, zi da, fii generos, dar învață să
cântărești dacă celui care îi zici da, merită daul tău sau nu, sau merită generozitatea ta sau nu. Am senzația că, da, am avut un deja vu acum, am senzația că am mai spus acest lucru în trecut. De-aia zic, și repetiția asta mi-atrage atenția și zice, băi, tu ai mai zis asta. Da. Pentru unii dintre voi poate să fie și vorba despre faptul că în această perioadă se repetă ceva în viața voastră, o ofertă, da? Pentru că până la urmă un da ce este? E o confirmare, este un răspuns pozitiv pe care îl primești, nu știu, o situație în care tu ar trebui să zici da, ca ce? Ca un dar din exterior, da? Cineva îți face un cadou sau o invitație sau, nu știu, habar n-am, un job nou. Și aici ca și cum spune da. Poate că nu e prima oară când acest cadou vine către tine și tu ai zis, nu-mi trebuie, las că eu sunt bine așa, eu cu mine unde sunt, la locul de muncă unde sunt, că sunt singură sau nu, habar n-am. Deci aici e ca și cum până acum ai refuzat un cadou și acum se repetă din nou și zice, băi, primește-mă, fecioară, odată cadou ăsta de la cine o fi, nu contează, nu știu de la cine e. Poate fi un exces, repetiția poate vorbi de un exces de a-mi face capricii, cadouri doar mie. Da? Totul să fie pentru mine, un soi de egoism nesănătos, totul pentru mine, eu. Fă-ți o introspecție interioară și vezi dacă te simți bine așa 100% cu tine. Nu știu ce să zic. Avem 6 de bâte. Ești cineva important, așa că începe să te comporți ca atare. Ești cineva important, nu neapărat important ca poziție socială sau statut, ci ești important doar pentru că ești o persoană. Cu toții suntem importanți, da, în viața noastră. Așadar, ești o persoană serioasă, un adult și așa comportă-te ca atare. Dacă te crezi important, pentru că 6 de bâte e o carte a ego-ului, dacă te crezi important și aici vorbim despre această latură sau mă rog variantă pe care am spus-o acum de egoism, eu, dacă ești pe această energie egoistă, ce să zic, vezi ce primești din exterior și mai ales ce se repetă în exteriorul tău și vezi ce poți să faci să te comporți și tu altfel. De ce nu? Ce avem aici? 6 de cupe. Oferă-ți compasiunea pe care nu ți-au dat-o alții niciodată. 6. Poartă în casă. Dragi fecioare, 6 de cupe vorbește despre trecut. Dacă unii dintre voi ați devenit mai egoiști acum, pentru că în trecut ați fost foarte deschiși, generoși, nu știu, și ați avut experiențe urâte, care alții au profitat de bunătatea voastră. Sunt experiențe din care trebuie să învățăm. De-aia ajungem aici va trebui să fim mândru că ai trecut cu bine și ai ajuns sănătos la cap în ziua de astăzi. Fii mândru de tine. 6 de bâte poate fi o carte a mândriei, dar nu a egoismului aceluia eu sunt cel mai frumos, cel mai tare și așa mai departe. Nu. Fii mândru că ai trecut prin așa ceva, nu lăsa acel trecut hai să spunem așa, să te împiedice să refuzi alte, nu știu, cadouri de la viață, dacă vrei, hai să zicem așa. Avem lumea. Mesajul spune în felul următor. Da, ai făcut-o. Acum fă ceva pentru a sărbători această muncă bine făcută. Tu ai făcut ceva, ai închis un ciclu sau nu, pentru că avem o chestie de repetiție. Ce nu ai închis? N-ai închis un ciclu cu un trecut de-al tău sau cu ceva, nu știu dacă e vorba de o traumă cu care tu ai rămas din trecut.
Traumă care te-a făcut să fii mai bătăios, mai dur, mai puțin generos. Ok, ai fost o perioadă așa, dar aici e ca și cum întoarce-te la tine, pentru că tu ești o persoană generoasă, dar cum am zis la început, dacă celălalt merită, trebuie să ai criteriul ăsta. Tu ești singura zodie cu criterii în acest zodiac. Nu pentru că ți-ar fi util sau ar fi util pentru celălalt ceea ce primește de la tine sau ceea ce tu primești de la celălalt. Nu, aici e vorba, băi, poate e doar o tâmpenie, poate vine cineva și îți face un cadou random care nu are nicio legătură cu utilitatea. Da? Dar tu ai rămas cumva așa înțepenit într-o credință de genul ăsta, nu primesc orice sau nu ofer orice sau nu ofer oricui. E ok să nu ofer oricui, că nu vreau să devină totul așa un speech din ăsta confuz în ceea ce spun. Nu. Când apare mesajul repetiție, e clar că ceva ce n-am făcut bine în trecut se repetă. Adică se repetă ca să ce? Ca să învățăm să facem mai bine. Ca să ce? Ca să închidem un capitol în viața noastră, lumea. Ce poate arăta aici că s-a repetat, cum am zis, ori generozitatea, ori lipsa generozității, ori acel dezechilibru. Nu știu să mă ascult cu adevărat și să spun, da, mă, ăsta merită generozitatea mea sau atenția mea, ăsta altul nu merită. Cu ăsta merită și cu ăsta nu merită. Poate asta este ceea ce e singurul lucru care vor să ne spună aceste mesaje. Începe să te comporți ca o persoană normală, îmi vine să zic, care a trecut prin experiențe, 6 de cupe în trecut. Arată-ți compasiunea sau oferă-ți compasiunea pe care nu ți-au dat-o alții niciodată aici. Acest mesaj vrea să spună întotdeauna că trebuie să încercăm să fim blânzi cu noi, indiferent că am greșit sau nu am greșit în trecut. Aia este. Nu putem să ne criticăm și să ne blamăm foarte tare pe noi înșine, da? Trebuie să învățăm să facem ceva cu ceea ce noi am experimentat. Să știm să închidem ușa trecutului, dar să rămânem cu experiența acelui trecut. Și să fim mândri cumva că ceea ce am tot repetat, am repetat sau trebuie să acceptăm ideea că tot ce s-a repetat în viața noastră este ca noi să trebuiască să băgăm la cap. Că n-am vrut să băgăm la cap prima oară, a doua oară, a treia oară, trebuie să băgăm a 7.000-a oară dacă e cazul, că se tot repetă. E o chestiune de învățat aici și închis ușa trecutului, lumea, da? La capătul cărților avem spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat, ori de câte ori este necesar. Spânzuratul este o energie care ne invită, să zicem așa, sau e un mesaj care ne invită să luăm o pauză, să gândim, nu să gândim, să privim situația din toate punctele de vedere. Până când vom ajunge la o concluzie, să ne dăm voie să stăm pe loc și să gândim acea situație pe toate părțile ca să ajungem la o concluzie, la iluminare, îi se spune acestei cărți. Ai de învățat ceva din ceea ce se va repeta din nou în viața ta în această perioadă. Eu nu știu să-ți spun exact ce se poate repeta. Eu ce văd aici poate fi o invitație, un cadou, acea chestie cu generozitatea sau lipsa ei sau, da, dezechilibrul. Nu știu ce să zic. Tu știi sau vei vedea probabil.
Hai să vedem îngerii iubirii. Exprimă-ți iubirea, poftim. Primul mesaj pentru tine. Meriți să fii iubit sau meriți iubire, bineînțeles, toți merităm iubire, de ce nu? Și avem romantism aici, al treilea mesaj, la capătul cărților avem împăcare. Repetiția ne poate vorbi despre acceptarea unei împăcări cu cineva din trecutul tău, care poate acum vine cu oferta, că de-aia vorbim aici cadou, da, de-aia am zis de cadou în trecut, acum câteva minute. Ce să zic, eu nu pot să spun nici acceptă, nici nu accepta, ascultă-te pe tine, tu știi ce simți. Tu știi ce simți. Aici avem un răspuns, avem da. Ce să zic, eu nu știu cine este persoana asta care se întoarce în viața ta. Nu am ce să comentez în privința asta, că nu mi apare nimic, nu știu dacă persoana asta într-adevăr merită să pot să zic eu ca să văd în cărți și așa. Nu văd. Aici e ca și cum se spune, ok, tu comportă-te ca un adult sănătos la cap și chiar dacă această persoană vine cu această ofertă de împăcare sau vine cu scuzele în buzunar, nu știu, nu contează, voi știți de ce v-ați despărțit. Tu comportă-te ca o persoană sănătoasă la cap și spune ceea ce simți, exprimă-te așa, exprimă-ți ce ai în suflet. Că vrei sau nu, tu trebuie să spui. Tu trebuie să spui ceea ce zace în inima ta, în capul tău în legătură cu această persoană. Bagă-ți în cap că meriți să fii iubit, chiar dacă în trecut nu te-ai simțit în totalitate iubită de persoana asta. Acum, poate, ce știu, vine cu alt vibe. Și avem romantism aici, este vorba despre faptul că poate fi un nou început pe un stil de ăsta, așa ca la începutul unei relații, da? Ca și cum vine cu toate la pachet înapoi această persoană. Dă-ți timp. Spânzuratul ne vorbește despre stai pe loc. Stai pe loc, gândește. E necesar să reflectezi asupra acestei situații. Nu poți să spui da prea repede, repetiție. Poate nu e prima oară când te împaci cu persoana asta, poate a fost așa o relație de asta de du-te vino. Poate nu e prima oară. Și tu spui da din prima. Nu mai gândește-te, poate asta vrea să ne spună spânzuratul, habar n-am. Nu știu ce să zic. Dacă sunteți într-o relație, asta a fost așa, hai să zicem, pentru cei singuri, că în viața celor care aveți o relație n-are cine să se întoarcă, zic, da? N-ar trebui. Aici vreau despre, ok, pentru cei care aveți o relație, este vorba despre a vă împăca, poate că între voi se repetă o chestie foarte ciudată, poate că aici poate fi vorba despre poate au existat lupte de ego între voi sau poate relația voastră, dacă a scârțâit, a fost din cauza unei situații care s-a întâmplat în trecutul vostru, ceva ce cumva ați închis ușa acelui trecut, dar parcă acum se repetă ceva ce s-a mai întâmplat acum, ce știu, 6 luni, 6 ani, de ce nu? Pentru unii dintre voi. Și sunteți puși la probă să rezolvați această situație. Să învățați să fiți mai deschiși unul cu celălalt, să vă spuneți ceea ce... Să discutați acum despre ceea ce s-a întâmplat acum 6 luni sau 6 ani și care, uite, acum a venit din nou, ca să puteți odată să închideți ușa acelui trecut și să introduceți din nou în relația voastră ce înseamnă, domne, pentru ce e important pentru fiecare dintre voi,
acum, în acest moment al vieții voastre, pentru că spune exprimă-ți iubirea și tu și celălalt. Adică aici nu e vorba despre doar eu vorbesc și celălalt tace și mă ascultă, nu, aici e vorba despre amândoi. Ambii parteneri trebuie să spună ceea ce își doresc, ceea ce simt și ceea ce nevoie au în acest moment. Meritați iubirea amândoi. Da? E momentul să începeți să rezolvați acele mici problemuțe sau mici mari problemuțe pe care le aveți de ceva vreme și pe care le-ați băgat sub preș, ca să puteți să se poată produce cumva, nu știu, cel puțin să nu se mai repete, da, situații. Eu singurul exemplu pe care pot să-l dau este, domne, ne-am certat acum 6 luni pentru, nu știu, habar n-am, o prostie și am stat certați sau nu ne-am vorbit o săptămână, cel mai simplu exemplu, și uite, acum ni se întâmplă același lucru, ne certăm pe aceeași prostie pe care ne-am certat acum 6 luni, pentru că nu am nimic mai grav care să-mi arate aici o altă imagine. Dar facem același lucru ca să începem să vedem, băi, stai puțin că tâmpenia asta mă deranjează foarte tare în relația mea. Ce-ar fi să discutăm cu adevărat despre asta? Ce-ar fi să ne comportăm ca niște adulți cu adevărat? Nu merităm să stăm o săptămână în care să nu vorbim doar pentru că puncte, da? Meritați să vă arătați această parte vulnerabilă, vine să spun, unul față de celălalt. Încercați să vă apropiați. Vezi tu aici mesajul cu romantism. Nu vorbești neapărat de să fim așa grețoși, de romantici. Nu, aici e doar vorba de un pic mai multă atenție. Atenție și apropiere emoțională, nu e despre asta. Mai faci un cadou, mai o chestie, o pretenție, o invitație față de partenerul de viață. Deci sunt detalii și voi sunteți cu atenție pe detalii pe care trebuie să le facem, bineînțeles, ascultându-ne inimioara, domne, ce ar trebui să fac și eu, ce ar trebui să facă și celălalt, discutând împreună despre aceste lucruri. Iată, corazonul. O nouă iubire și o nouă iubire pentru cei singuri aici, dragii mei. Avem luna, cicluri și schimbări. De ce e nevoie de anumite schimbări? Și avem, atenție, avem păunul care vorbește despre bogăție, dar și despre graviditate, despre însărcinare. Atenție! La capătul cărților aveam scrisoarea. Surpriză, o surpriză. Să nu fie surpriza cu însărcinarea, aveți grijă. Ideea care este aici? Pentru alții dintre voi, cei singuri, de exemplu, să mai dăm o variantă, nu doar cea cu se întoarce cineva din trecutul tău, bla bla bla. Nu, poate fi vorba despre o repetiție legată de modul în care intru într-o relație. Poate intru într-o relație prea repede. Ciudat pentru o fecioară, dar nu, suntem cu toții la fel. Mă rog, nu toate fecioarele sunt la fel între ele, da. Pentru că aici avem o nouă iubire. Ok? O nouă relație. Ceea ce vedem ca repetiție poate fi vorba că primul care vine cu o invitație către tine, ca și cum îți lipsește selecția sau selectivitatea, nu știu cum să spun. Nu-ți dai timp să vezi, băi, oare ce-mi transmite persoana asta, ca să nu-i fac pașii următori către a forma o relație. Hai să văd, ok, dau o oportunitate, bineînțeles, mergem la o cafea, vedem la o cafea, putem să vedem și să simțim multe chestii și să ne dăm seama de multe chestii, da? Cine nu-și dă seama înseamnă că nu are experiență de viață sau ignoră pur și simplu
ceea ce îi se transmite. Nu are o scuză să zică m-a păcălit, Doamne. Da, lăsați, eu din punctul meu de vedere nu cred că funcționăm așa. Decât dacă suntem inocenți sau nu avem experiență de viață. Dar aici vorba despre, ok, vine o persoană nouă în viața ta, nu este ăla din trecut, asta e o altă variantă pentru cei singuri, da? Vine și tu repeți același tipar în care zici da, în care începi să te deschizi, în care începi să oferi mult mai mult decât ar trebui, cel puțin la începutul relației. Ne face confuzia pentru că noi intrăm într-o relație sau, mă rog, după o întâlnire, credem că da, it's the one. Nu, dragii mei, nu. Nu ne dăm timp, sponsораtul, da? Nu ne dăm timp să avem a doua, a treia, a cincea întâlnire, fără să începem să ne facem în capul nostru filmul în care să zicem it's the one. Nu. Aici, dacă se repetă asta în viața ta, mare grijă că aici ai o mare problemă pe care tu trebuie să o schimbi. Luna face și ea referință la trecut, la fel cum face și 6 de cupe pe care le vedem aici. Tu ești cel care ești singurul, pentru că în tine există toate acele amintiri, toate acele trăiri sau acele tipare comportamentale pe care le-ai avut în trecut. Șase de bâte ne spune că ești cineva important așa că începe să te comporți ca atare. Dacă ai o vârstă, aici se referă la lucrul ăsta, da? Dacă ai o vârstă, nu ai 20 de ani, ești la început de viață, n-ai experiență, experimentează, aia e. Repetă greșeală peste greșeală, nicio problemă, pentru că la un moment dat vei învăța. Dar dacă ești adult, nu ai nicio scuză să repeți mereu la infinit același gen de persoane, același gen de comportament, același tipar, nu știu, de gândire, același tipar de generozitate sau lipsa ei, sau să nu faci distincția sau să nu selectezi persoanele și să-l accepti pe primul care intră în viața ta. Deci aici problema există în tine, în trecutul tău, vezi ce vrei să-ți mai spun, despre ce vrei să vorbim mai mult. Nu pot să spun mai mult de atât. Aveți grijă să nu rămâneți însărcinate cu această persoană care poate intra în viața voastră. Din nou avem senzația asta de trecut și e posibil ca unii dintre voi să fie vorba despre cineva din trecutul vostru, dar nu neapărat că ați avut o relație cu el ce a fost poate doar o chestie așa de, nu știu, da? Pentru că e o senzație de mesaje aici, ne arată niște mesaje care vin către tine, poate primești niște mesaje surprize de la o persoană de care n-ai mai vorbit de 100 de ani și totuși repeți aici un tipar și riscul care există poate fi sau poate avea de văzut cu însărcinarea. Vezi să nu te legi la ochi aici cumva, să te lege la ochi apariția acestei persoane. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, relația voastră se poate pune pe picioare dacă, bineînțeles, aici soluționați problemele astea din trecutul vostru. A avut de văzut asta cu faptul că nu aveți copii, a fost mărul discordiei între voi, unul dintre cei doi nu vrea copii. De ce nu să nu încercați să rezolvați această problemă? Mergeți la terapie de cuplu. Când există această problemă, trebuie să existe un acord între cei doi parteneri. Trebuie să ajungeți la un acord între voi doi, la o negociere. Nu știu ce să zic altceva. Pare rău. Hai să vedem ultimele mesaje. Priviți situația pe toate părțile. Puteți să vă puneți relația pe picioare. De ce să stați să... Dar nu văd probleme oricum aici, nu văd cine știe ce probleme, văd niște chestii din trecut pe care doar voi știți. Voi știți care sunt, pentru că ele se repetă, nu am altceva de zis. Așteptări.
E o chestiune de așteptări. Tu ai așteptări nerealiste de la partenerul de viață sau el de la tine? Sau în viață, în general, așteptările tale sunt de așa, wow, să fie totul cumva ca la carte? Nimic, nu, socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din tăr. Putem să avem noi așteptările așteptărilor, dragii mei. Nu căuta aprobarea nimănui, spune acest mesaj. Aveți probleme de genul ăsta? Așteptați să fiți validați, să vi se spună că sunteți de frumoși, deștepți și cu bani? E o glumă, îmi pare rău, nesărată un pic, dar crezi că nu te ridici la așteptările celorlalți când vorbim despre aceste standarde de frumusețe, inteligență emoțională, inteligență emoțională și alte chestii de genul ăsta? Aștepți tu să fie tot timpul, da? Să fie cineva care să-ți spună că ești pe placul lui, adică e ca și cum aici, doamne, tu îți dai voie să fii tu însuți, cum ești tu, te cunoști pe tine? De ce avem nevoie să fim aprobați de cei din jurul nostru? Eu înțeleg că suntem animale sociale, dar totuși, pe mine cu ce mă încălzește, de exemplu, ce bine îmi fac eu mie dacă aș aștepta ca soțul meu să-mi zică în fiecare zi cât sunt eu de minunată și de, da, zic așa, de aiurea, cât sunt eu de frumoasă și cât sunt eu de deșteaptă și cât sunt eu de vreme acasă, da? Sau să-mi spună cât de bine îmi stă că am pus câteva kilograme pe mine. Cu ce mă ajută? Nu mă ajută cu nimic, vă zic sincer. Da. Cu ce mă ajută pe mine ca prietenii mei să îmi zică că mă încadrez în standardele lor pe bune? Mă fac pipi pe standardele celor cu standarde tâmpite, da? Nu știu ce să zic. Voi știți, aici are legătură cu unii dintre voi. Încercați să fiți în standardele altora, dar nu sunteți în standardele tale. Care sunt standardele tale? Cine ești tu în viața ta? Ce simți tu? Cum simți tu să fii? Despre asta vorbim. Te cunoști cu adevărat? Fă-ți o introspecție. De-aia aici sunt multe mesaje alambicate pentru voi, dragii mei. Unii sunteți nesiguri pe voi, de-aia repetați și repetați și repetați tipare de comportament, de-aia nu știți să clasificați persoanele și cine merită și cine nu vă merită, pentru că aici totul este cumva așa ca un soi de fațadă, îmi pare rău să spun asta, pentru că trebuie să vă ridicați la standardele impuse de societate sau la așteptările pe care le au alții de la voi. Dar tu cine ești în viața ta? Eu mereu am zis și o voi zice și zic și la voi. Cea mai importantă persoană din viața ta ești tu. Nu ca să ajungi într-un mod egoist să zici eu sunt cea mai importantă așa și devin narcisică. Nu. Nu. Acel echilibru interior în care eu știu cine sunt, știu ce merit și cam atât. Dacă nu mă încadrez în standardele societății sau a prietenilor sau a unei persoane, problema nu e la mine. Problema e la cei cu bășini și standarde de rahat în cap. Fă o schimbare, ți se spune. Poate fi vorba despre o schimbare de look, poate fi vorba despre o schimbare din punct de vedere al comportamentului, da, acel tipar repetitiv, o schimbare în tu știi pentru că are de văzut cu ceva ce tu repeți. Nu pot să spun altceva. Și avem aur aici, nu ai nevoie ca altcineva să te repare, ca altul să te repare, nu ai nevoie. Tu ești capabil să te repari singur, da? Poate de aia spui da prea repede, poate de aia nu ai un criteriu de selecție, poate de aia repeți și repeți, nu știu ce să zic, tu știi, fă o schimbare. Na, acest mesaj a ieșit și la Leu în aceeași poziție. Mesajul spune: pictează-ți soarele din nou pe
cerul tău. Pe cerul tău ce înseamnă în viața ta, în interiorul tău. Soarele înseamnă deschidere, fericire, lumină, conștiință, importanță, da. Tu ești cea mai importantă persoană din viața ta, fă pentru tine toate aceste schimbări. Chiar dacă poate o să fie o perioadă în care nu te vei simți foarte confortabil, dar va trebui să schimbi chipul în legătură cu ceea ce tu știi că repeți sau ceea ce vezi că se repetă în viața ta. Că e în viața de cuplu, că e în viața socială, că e în viața amoroasă ca cei singuri, de exemplu, da? Repetați acel tipar despre care vorbeam. Voi știți, nu pot să spun altceva. Foarte alambicate, etalarea voastră n-a ieșit cap-coadă coerentă, dar probabil că aici vorbim de mult mai multe cazuri. Nu vorbim despre unul sau două cazuri, vorbim de mesaje transmise unui grup mai extins de fecioare, care nu sunt toate mesajele valabile pentru toți. Trebuie să le selectați care vi se potrivesc fiecăruia dintre voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Mă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!